Ține telefonul drept atunci când faci fotografiile. Dacă vei înclina telefonul în sus, pereții camerei vor fi strâmbi. Același lucru se va întâmpla și dacă vei înclina telefonul în jos. În fotografia imobiliară, pereții trebuie să fie perfect drepți, așa cum arată ei în realitate. Fotografiile cu pereții strâmbi nu pun în valoare un imobil, ci din contră îl fac să arate ciudat. În concluzie, telefonul trebuie să fie întotdeauna drept, paralel cu liniile verticale ale camerei. În ceea ce privește fotografiile de exterior ale unui imobil, nu vei putea încadra o clădire astfel încât aceasta să fie dreaptă pe vertical, decât din dronă, sau dacă te vei putea cocoța undeva. Și atunci vei fi nevoit să folosești liniile orizontale ale clădirii.